Bună ziua și bine v-am regăsit. Dacă aveți un Multipro nouă și nu aveți o valvă automontată, vă recomand să o faceți singuri. Aici aveți un capăt Bond care vine din fabrică și vreți să-i montați o valvă mecanică, o valvă auto, da? Cum procedați? Luați o bucată de sfoară. Eu am făcut o găurire, găurirea e de 11 mm. Am făcut o găurire. Prin acea gaură pun sfoara. Așa. Și o recuperez, da? Se întâmplă. O recuperez așa. Trec sfoara prin valvă. Așa. Eu vă recomand să folosiți o piuliță, să aveți forță de la tragere. Leg piulița aici. Așa, nod. Valva am sus, da? Iau o foarfecă. Tai sfoara. Pun șaiba care vine cu valva. Pun piulița care vine cu valva. Le așez așa cât de cât. La care o să folosesc și o cheie. O să aveți nevoie de o cheie de 12, în cazul meu valva e cu milimetric 12, la care proced la strângere. Odată ce am valva fixată, las sfoara să cadă. Da? Recuperez piulița. Așa. Și am montat valva. Mai rămâne doar să pun ventilul, să folosesc o cheie dedicată. Da? Frumos. Așa. Căpăcel. Și uitați cum arată.